Vă salut, dragi prieteni. Este acum fierbinte subiectul acesta legat de concursul la care a participat Laura Bretan și dezamăgirea pe care probabil și ea și alții care au susținut-o și au votat pentru ea și poate dezamăgirea unor care nici nu au fost interesați de concurs, nici nu au votat cu ea, dar care văd într-un fel direcția în care se duc lucrurile cu concursurile astea și așa mai departe. Eu personal nu știu prea mult despre concursul ăsta, nici despre ea, nu am foarte multă preocupare pentru partea asta, dar din ce am citit și am observat că s-a întâmplat, a fost un fel de măsluire a întregii situații și dezamăgirea pare să fie legitimă, aș spune. Evident, pentru Laura Bretan lucrul ăsta a fost important, pentru că de asta s-a dus acolo la concursul ăsta, pentru că o interesează, face parte din munca ei, din darul ei, aptitudinile ei, pe care și le-a pus în negoț și în privința asta. Acum, fiecare are opinia lui legat de motivele pentru care s-a dus sau dacă cadrul a fost potrivit și așa mai departe. Nu mă privește și nu cred că face subiectul sau ar trebui să ne preocupe foarte mult chestiunea asta. Totuși, eu cred că toată situația asta este într-o oarecare măsură și despre noi creștini. Și anume, lumea în care noi trăim va identifica identitatea noastră creștină cu munca noastră. Va identifica. Deci dacă noi zicem, nu, munca mea e munca mea, valorile mele, standardele mele creștine sunt altceva. Lumea nu va fi de acord. Și în situația asta a fost evident că asumarea ei voluntară, publică, conștientă a valorilor creștine a dus la o penalizare. A dus la niște repercursiuni, la niște consecințe. Și dacă noi spunem, a, nu, munca mea e una, identitatea mea de creștin, valorile mele creștine, standardele mele creștine, faptul că susțin Scriptura, că mă asociez cu o grupare religioasă creștină, asta e cu totul altceva, lumea nu ne va identifica așa. Și a spune că lumea este mai consecventă la un moment dat. Lumea spune, nu, domnule, ce ești tu ca și creștin, nu poate fi despărțit de munca ta. Ce ești tu ca și creștin nu poate fi despărțit de restul vieții tale. Și așa este. Asta ne învață Sfânta Scriptură peste tot. Ce suntem noi ca și creștini nu poate fi despărțit. De ce suntem la școală, ce suntem la muncă, ce suntem în familie, ce suntem în societate. De ce? Pentru că valorile, standardele, convingerile noastre vor ajunge să afecteze toate sferele acestea de manifestare sau de activitate a noastră. Da? Noi existăm ca și creștini la muncă, existăm ca și creștini când facem absolut orice. Deci ăsta e un lucru pe care ar trebui să-l avem bine în mintea noastră. Foarte bine în mintea noastră, da? Că lumea va asocia munca noastră cu identitatea noastră. Că vrem sau nu vrem lucrul ăsta, asta se va întâmpla, da? Și al doilea lucru, lumea asta care e foarte actiată după egalitarianism și egalitate și să fie echidistanță și să fie și așa mai departe, nu va fi deloc echilibrată și echidistantă în privința ta. Deci va căuta egalitate pentru absolut toată lumea, cu excepția creștinilor. Deci noi trebuie să ne băgăm și lucrul ăsta foarte bine în cap. Lumea va promova, și vedeți, asta e cultura egalității. Valoarea supremă este egalitatea, așa se spune. Deși este o distorsionare și o redefinire teribilă, dezastruoasă a conceptului de egalitate. Dar învățăm lucrul ăsta și bine pentru noi creștinii să învățăm lucrul acesta, că lumea va promova egalitatea și echidistanța până ajunge în dreptul tău, care ești creștin. În momentul ăla nu mai contează nici egalitatea, nici echidistanța. De ce? Pentru că ești creștin care ți-a asumat niște valori, niște standarde creștine, da? Și este important să știm lucrul acesta. Mai mult decât atâta, lumea va vrea să te facă să te simți o victimă a sistemului, să te simți neacceptat, să te simți respins, să simți că dacă susții anumite valori, anumite standarde, dom'le, nu ai niciun loc în loja lor, nu ai niciun loc în rândurile lor, da? Dar din punctul meu de vedere, darul fiecăruia dintre noi, aptitudinile fiecăruia dintre noi și cu multă, multă, multă muncă, dacă devenim și facem performanță în domeniile noastre și devenim buni în domeniile noastre, adică în domeniile noastre de activitate unde ne exercităm aptitudinile și talentele speciale pe care ne le-a dat Dumnezeu fiecăruia dintre noi în mod particular, special, în parte, vom deveni la un moment dat necesari. Și deși lumea ne va vrea să ne facă să părem și să ne simțim niște victime, niște respinși, totuși darul nostru poate deveni o platformă foarte puternică pentru valorile noastre, pentru cuvântul lui Dumnezeu,
pentru valorile creștine. Este foarte important lucrul ăsta, da? Dacă ești bun în mecanică, dacă ești bun în muzică, da, cum a fost situația asta, dacă ești bun în orice, în management, în afaceri, dacă ești bun în ceva, trebuie să te folosești de lucrurile astea să devină o platformă a valorilor tale. De ce spun asta? Pentru că asta face lumea. Da? Ai un concurs de muzică în care ei au transformat concursul ăsta într-o promovare a antivalorilor, într-o luptă împotriva creștinului. Asta au făcut. Asta au făcut. E o luptă împotriva creștinului, nu este nimic altceva. O luptă împotriva creștinismului și a valorilor creștine. Cultura asta sexo-marxistă, sexo-neomarxistă în care noi trăim, se află într-o luptă împotriva creștinismului și ne va penaliza pentru treaba asta. Și eu sper că Laura Bretan va învăța lucrul ăsta, va conștientiza că trăiești într-o asemenea cultură și că acesta este sistemul împotriva căruia noi ne luptăm, nu cu armele întunericului, ci cu armele luminii. Și trebuie să ne asumăm lucrul ăsta. Este un sistem sexo-neomarxist, a cărui valori sunt total diferite de valorile creștine și sunt anticreștine. Noi trebuie să ne asumăm lucrul ăsta, să-l conștientizăm, să-l experimentăm pe pielea noastră și să nu ne considerăm niște victime. Pentru că noi știm dinainte lucrul ăsta și ne băgăm în lupta asta și în tărăboiul ăsta lor știind dinainte lucrul ăsta. Noi nu avem niște așteptări iluzorie de la lumea aceasta. Noi nu avem niște așteptări false de la lumea aceasta. Toată lumea zace în cel rău. În momentul în care conștientizezi și accepti ceea ce Dumnezeu spune despre lumea aceasta, renunți la tot felul de idei din astea optimiste, iluzorii, da, despre această lume. Lumea zace în cel rău. Domnul puterii văzduhului conduce lumea asta, macină lumea asta, robește, stăpânește lumea asta, influențează lumea asta. Da? Dacă am avut, sau poate Laura a vrut, sau alții care au susținut, au avut niște iluzii despre lumea asta, ar trebui să-și recalibreze perspectiva despre lume conform cu cuvântul lui Dumnezeu, cu Sfânta Scriptură, da? Ce ai văzut? Ce ai văzut în concursul ăsta, în toată situația asta? Știi ce ai văzut? Și ce am văzut și ar trebui să vedem? Că oamenii ăștia așa de evoluați în secolul 21, în anul 2019, încă se închină banului, încă se închină stăpânilor sistemului, încă se închină recunoașterii publice, încă se închină influenței, popularității. Despre asta e vorba. În concursul ăsta despre asta e vorba. Da? Jurații ăștia sau cine au fost cei care au declasat-o într-un fel, asta fac. S-au închinat sistemului, s-au închinat banii, s-au închinat popularității, s-au închinat influenței ca să rămână în punctul acela, da, pe scara asta a popularității și a influenței și așa mai departe, au dat mâna cu oamenii aceștia. Asta s-a întâmplat, da? Și noi trebuie să conștientizăm cum funcționează sistemul ăsta. Banul e important, popularitatea e importantă, poziția e importantă, poziția socială, poziția într-un anumit domeniu, da? Performanța nu mai contează așa de mult în punctul ăsta, da? Relațiile cu stăpânii acestui sistem este foarte importantă pentru ei. Și noi trebuie să înțelegem că noi luptăm cu alt fel de arme. Avem o altă mentalitate, alte valori, alte standarde. Și vom pierde dintr-un anumit punct de vedere. Vom pierde. De ce? Pentru că modul în care ei lucrează, valorile lor, metodologiile lor, sunt total diferite decât ale noastre, da? Și aș încheia într-o notă pozitivă. Noi avem un Dumnezeu suveran, care este în cerul, care șade pe tron, a stat pe tron și când a fost cu potopul, va sta pe tron până la finele istoriei, el va câștiga, suntem de partea lui și trebuie să vedem, dacă aș putea să zic, felul în care suveranitatea lui Dumnezeu acționează sau felul în care suveranitatea lui Dumnezeu se împacă acum cu anumite evenimente negative din viața noastră. Este important să înțelegem lucrul ăsta. Și eu cred că Laura și probabil pentru ea cel mai mult, dar și pentru cei care se asociază, da, cu valorile ei, trebuie să vadă felul în care Dumnezeu controlează până și evenimentele acestea, felul în care voia suverană a lui Dumnezeu se împlinește și cu evenimentele acestea. Și am citit un comentariu foarte frumos. Poate Dumnezeu vrea să confiște darul ei pentru el. Da? Este o voce proeminentă, este o voce bună. Da? Dumnezeu vrea să ia darul ăsta pentru sine. Trebuie să vezi motivul pentru care Dumnezeu a rânduit ca lucrurile să ajungă, să ducă la punctul acesta. Da, oamenii sunt responsabili, sunt vinovați de derapajele lor, dar Dumnezeu este suveran și peste situația asta, da? Nu trebuie să cultivăm mentalitatea de victime. Avem un Dumnezeu suveran, a cărui voie suverană se împlinește.
un Dumnezeu care rânduiește toate lucrurile în viețile noastre cu un anumit scop, noi nu suntem victimele unui sistem. Noi nu suntem victimele lumii acesteia, nu suntem victimele unui sistem care este robit de diavolul. Noi suntem victorioși. Și eu cred că Laura, dacă m-ar auzi asta, i-aș spune. Laura este și ea în voia suverană a lui Dumnezeu. Dumnezeu a rânduit lucrurile în felul ăsta și în viața ei. Și Dumnezeu vrea să-i transmită un mesaj despre felul în care poate să-și folosească un dar, niște aptitudini primite de la Dumnezeu, o putere, o minte, o voce pe care i-a dat-o Dumnezeu. Ea trebuie să înțeleagă că lucrurile astea trebuie să le folosească cel mai probabil pentru Dumnezeu. Nu zic că nu poate folosi darul acesta pentru a face performanță în lume, nici vorbă de așa ceva, ci spun că Dumnezeu te învață ceva și prin lucrurile acestea. Și nu este o victimă. Ea nu este o victimă. Noi suntem mai mult decât biruitori prin Domnul nostru Iisus Hristos. Și voia suverană a lui Dumnezeu controlează până și evenimentele acestea din viața noastră și noi, în mintea noastră, trebuie să putem integra aceste evenimente negative din punct de vedere omenesc în voia suverană a lui Dumnezeu. Și cred că putem să facem lucrul acesta dacă adoptăm o perspectivă completă, holistică, biblică despre felul în care Dumnezeu lucrează în viețile noastre. Da, Laura Bretan este și despre fiecare dintre noi. Este despre valorile noastre, despre creștinismul nostru, despre identitatea noastră, despre felul în care vom fi percepuți, primiți, acceptați în lumea aceasta, momentul în care ne asumăm valorile creștine, identitatea creștină, momentul în care ne asumăm identitatea noastră care e legată în mod indivizibil de Dumnezeul nostru pe care îl purtăm, suntem purtători de Dumnezeu oriunde ne ducem noi. Da? Noi nu putem lăsa pe Dumnezeu la intrarea în clădirea unde lucrăm. Nu putem. La intrarea în școală, la intrarea și așa mai departe. Da? Trebuie să ne asumăm toate lucrurile acestea. Ăsta e punctul principal. Trebuie să ne asumăm. Să nu cultivăm mentalitatea de victimă, să acceptăm voia suverană a lui Dumnezeu, să facem performanță. Performanță în domeniile în care suntem noi și Dumnezeu va rândui cum să funcționeze sau cum să se deruleze lucrurile în viața noastră personală în timpul vieții noastre. Sper să vă fi folosit câteva gânduri pe care vi le-am transmis în legătură cu acest eveniment. Nu cred că ar trebui să fie nimeni dezamăgit, dar ar trebui să înțelegem anumite lucruri din situațiile acestea și, bineînțeles, să luptăm în continuare, să luptăm în continuare pentru ceea ce contează și ceea ce este valoros cu adevărat, infinit valoros. Și astea sunt lucrurile duhovnicești. Dacă considerați că mesajul ăsta este bun și vreți să-l împărtășiți cu alții, apăsați acum like, share ca să ajungă la cât mai mulți oameni. Vă salut și vă mulțumesc că ați fost împreună cu mine. O zi și o săptămână binecuvântată!